E aici mă, repede unul. La striptease, la striptease. Trebuie să dați bani, băieți. Ia da. Freacă-mă! Păi nu mai pot, băi, te dură. Hai, lăsă, mă. Hai, mă, lasă-mă că am emoții. Te bagă, da? Dar sunteți șmecher de tot. Te bagă, boss. Hai. Ia de facem o chestie. Să nu mai faci. Iubiți-vă mult. I love you, brother. Oricum mi-am dat seama că face sex. Oricum te rupe. E bună, e grasă ca coasa. De ce ești frumoasă? Nu mai plânge. Că ai știut de tabinul că spune de două mulți, dar merge. Decât grase, mai bine schelet. Merge, asta puneți, să puneți în doaie. Oh, yeah. Oh, yeah! Gata, s-a terminat spectacolul. Haide. Dar crede. Gata? Nu mai dansați? Ia. Ăsta-i, ăsta-i. E final. Asta e finalul. Du-te mă așa. Robo, robo, robo! Ăsta-i, ăsta-i! Finalul, finalul, da. Oh, lo, asta a fost! Gata, s-a spart totul. Yes! Aia e. Oh. Gata, așa, cu țigara de final, asta e. Gata, hai că începe asta. Uită-te! Pasă duble! Nu de triumf. Yes! La steaua cu tine! La fotbal! Îl dăm pe YouTube. Ne fac vedetă. O să ajungeți vedetă. Să nu mă uitați că sunt impresar. Credem că fix așa ați face. Gata, la bere, a? Da, cu bericletă, da. Nu mari, cu reclamă. Cum vă numiți? Eu, Da. Ilie Gicu. Ilie Gicu. Gicu. Ok, Ilie Gicu. Bine, domnul Ilie. O seară bună. Să vă dea Dumnezeu sănătate la părinții voștri.